Salut! Sunt Flavian de la seria 75 Gaming și astăzi ne vom juca Raft. Este un joc de aventură unde ești practic aruncat cu pe patru scânduri, patru bucăți de plută pe mare și trebuie să aduni materiale să îți mărești pluta și să supraviețuiești. Bun, am creat o lume nouă, așa cum o denumesc ei. Și cea mai mare problemă la ora actuală pentru noi este apa și mâncarea, pentru că am intrat pe modul peaceful. După câteva încercări eșuate în celelalte moduri, am constatat că modul creativ este cam inutil pentru că ai absolut totul la dispoziție și tu doar trebuie să dai click, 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 click să construiești, nu mai are niciun farmec, nu mai trebuie să vânezi, nu mai trebuie să faci nimic ca practic. Modul în care suntem acum, creative, peaceful, am zis creative în loc de peaceful pentru că din punctul meu de vedere asta trebuia să fie de fapt modul creativ și nu așa cum l-au făcut ei, datorită faptului că în modul ăsta nu trebuie să ne facem griji de prădători, de rechin și mai târziu vom vedea că mai sunt și alții și nici de păsări care dacă nu ai scarecrow sperietoare îți atacă culturile care urmează să le facem. În concluzie, ne putem axa cel mai mult pe a crea o plută cât mai avansată, a aduna materiale și a putea cerceta insulele pe care le vom găsi. Celelalte moduri, din punctul meu de vedere, pentru un joc de genul ăsta, nu sunt tocmai antrenante. Ba, ar fi, pentru că trebuie să ai grijă și de prădători și mai ales de rechin care îți distruge pluta dacă nu ești atent în modurile celelalte. Trebuie să-ți faci suliță neapărat. Singura problemă este că îți adaugă la timp, pentru că trebuie să fii foarte atent să nu rămâi fără bucăți din pluta ta. Și tot o să apuce să muște un pic din ele până ajungi tu cu sulița și îl îndepărtezi. Ideea este că trebuie reparate, mai mănâncă din resurse și asta înseamnă să ne întindem mai mult cu timpul pentru dezvoltare. Din punctul meu de vedere, eu prefer să-l joc așa, ca să mă concentrez pe construit și pe navigat. Și descoperit noi locații, noi insule. E destul că trebuie să-mi fac griji pentru mâncare și pentru băutură, pentru supraviețuire, ca să spunem așa. După cum se vede, durează destul de mult să adunăm resurse, chiar și fără grija rechinului. Altfel, dacă ne-ar fi fost frică de rechin, dacă rechinul ne-ar fi atacat, de exemplu, nu doar pluta ar fi atacat-o, pluta o atacă când suntem pe plută. Dar acum, dacă eram în apă, ar fi mușcat din mine, la propriu. Și încet, încet, dacă stăteam prea mult în apă, se ducea viața cu totul. Problema este că e mult mai greu să aduni resurse cu cârligul ăla până le nimerești, până sunt prea departe, sunt prea aproape. Așa ai sărit în apă, le-ai adunat, te-ai întors, ți-ai făcut pac-pac. De asta și în celelalte moduri am avut probleme cu supraviețuitul la modul n-adunam resurse din timp să fac ce aveam nevoie ca să pot bea apă, să pot face ceva de mâncare și să fac, de exemplu, și o ancoră ca să pot să mă opresc la insule. Și așa, încercând să fac lucruri care normal ar fi trebuit să le las pe mai târziu, am pierdut din vedere lucrurile care trebuia să le fac pentru supraviețuire, cum ar fi cană, undiță, purificator de apă,
grătar și n-am realizat că trebuia să fac măcar o undiță și într-una din încercări, bine, n-am stat până am murit de foame, dar am realizat că asta urma să se întâmple, pentru că deja începuse să fie pe ultima sută de metri acolo, unde deja începe să vadă blurat, ciudat. Și atunci am zis că ies din joc și încerc alt mod. Și le-am luat un pic pe rând. Inițial am crezut că jocul este ușor, să spun așa. M-am înșelat. Nu este nici ușor, nici mic. Este destul de complex. Sunt destule lucruri de făcut. Și în același timp sunt moduri în care poți să le faci relativ ușor. Problema este că de la modul ăsta relativ ușor se sare după aia la un mod unde ai totul la îndemână, ceea ce nu prea e... Putea să fie un mod mai ușor, dar nu chiar să fie totul pe tavă. Bun. Ce pot să mai zic despre el? O să descoperim foarte multe lucruri pe parcurs. A trebuit să înregistrez din nou voice-over-ul, vocea peste fișier, pentru că inițial eu am avut o altă părere înainte să mă documentez și după ce m-am documentat am ajuns la concluzia că e mai complex și că de fapt nu o să ajungem să cercetăm așa de repede absolut toate lucrurile pe care le putem construi, ce apar pe măsură ce mergem, apar lucruri noi. O să vedem în scurt timp. Bun. Lăsând astea la o parte, avem o insulă de care ne-am apropiat și neavând încă velă, este complicat să ghidezi barca în direcția în care vrei tu. A trebuit să fac o vâslă. Vâslă care se consumă. Nu o faci și rămâne pentru tot restul jocului după aceea. Vâsla se duce destul de repede, adică totuși puteau să le facă un pic mai durabil. La fel și cârligele. La cârlige o să vedem că există o variantă mai avansată și la alte unelte. Sunt variante basic și variante mai avansate care țin un pic mai mult. Dar tot se consumă. Bun. Hai că poți. I-am dat un pic pe speed, pentru că dacă stăteam să vedem tot vâslitul, ar fi durat ceva. Și după atâtea încercări ai fi zis că știu să arunc o ancoră. E, încă mai aveam probleme cu aruncatul ancorei și poziționatul ei pe barcă. Dar oricum nu suntem foarte departe de insulă. Așa că putem înnota până la insulă. Deocamdată nu prea avem multe de făcut pe insulă. Trebuie să fac un topor ca să pot să tai copaci, dar momentan nu avem resursele necesare, avem alte priorități. După cum o să și vedem. Mai adunăm niște resurse. O sticlă de plastic și ne dăm un singur plastic. O scândură. Uite, ne-a dat din butoi, ne-a dat și cartofi. Cartofii aia se pot mânca cruzi, dar îți dă mai puțin la rezolvarea foamei acolo, față de dacă ei găti. Pepenii mănânci cruzi, dar îți dau mai mult, îți rezolvă mai mult setea decât foamea. Dar sunt foarte buni să iei la îndemână. O să vedem. Sunt flori aici. Florile o să fie folosite pentru vopseluri. Sincer, un lucru care eu am adunat. Am făcut un cufăr de flori și semințe pentru flori, dar nu cred că o să mă agit prea tare cu florile. Am ratat ceva în spate? Un fruct? N-am ratat. Am observat că în multe locuri, dacă sari de sus,
acum nu știu ce înseamnă la ei, poate că nu e foarte sus insula asta, nu pățești mai nimic. Nu e o tragedie dacă sari. Aici m-am cam învârtit un pic aiurea în jurul insulei. Nu știam ce să fac mai întâi. Mergem înapoi la bărcuță. După cum spuneam, mai mult rezolvă setea pe penele. Dar n-a stricat. A fost folositor, având în vedere că încă n-am făcut o cană. Lucru care trebuia să-l fac mai întâi. O cană, un purificator de apă și un grătar simplu. Trebuie să facem un ciocan. După toate încercările de dinainte, încă n-am realizat că trebuie să fac ciocanul ca să pot să construiesc. Da, obsesia mea cu organizatul. Da, n-am înțeles de ce erau așa de separate. Vâsla, care nu mai are mult. Da, frânghia o să fie o mică problemă, ca să zicem așa. O să fie foarte necesară, pentru că sunt foarte multe lucruri care facem cu frânghie. Și o să vedem că o să tot rămânem fără frunze de palmier. Și acum plecăm un pic la scautat din nou. Exact ce spuneam, avem nevoie de frunze de palmier. Frunze de palmier și plastic o să fie nevoie și, bineînțeles, scânduri. Foarte mult la început, pentru că trebuie să mărim pluta. Aici nu știu de ce n-am dat eu pe fast forward un pic. Da, asta e. A venit momentul să mărim pluta. Mai avem nevoie de plastic. Nu mai avem plastic, trebuie să alergăm după plastic. De fapt, trebuie să notăm că nu putem să alergăm pe mare, ar fi culme. Noi și Moise. Ar fi mișto să despărțim, să facem o cărare în mijlocul mării. Am adunat un pic ceva de resurse, dar n-a ne ajunge. Mai trebuie încă un plastic ca să putem construi. La fix l-am găsit. Dar dacă tot le vedem pe astea, nu putem să le lăsăm așa. Rechinaș. Bun, construim aici în continuare câteva plăcuțe. Și acum, bineînțeles că trebuie să facem o cană și iar avem nevoie de plastic. Și la cum suntem noi împotmoliți, căutăm plastic unde nu trebuie. Pe insulă nu o să găsim plastic. Încercăm pe lângă insulă, dar sub apă... Inițial am avut impresia că
prostiile astea sunt plastic, nu sunt scrap și atât. Nu sunt pe mai multe categorii. Ce arată a metal să fie metal, ce arată a plastic să fie plastic, nu sunt așa. Metalul este, ca și cupru de altfel, o să le găsim pe marginile stâncilor, dar mai sub apă, mai sub nivel. Și cupru o să fie mai spre portocaliu, gălbui portocaliu așa, maroniu, poate chiar. Și fierul o să fie ceva spre albastru. Dar până acolo mai e. Să vedem acum, avem pentru cană? N-avem pentru că am luat scrap noi. N-am luat plastic. Am făcut grătărelul. Putem să-l punem cam oriunde acum, că dacă rechinul ne mușcă din plută, nu o să-l pierdem. Era o problemă la un moment dat cu rechinii. Dacă puneai pe margine anumite lucruri care, mai ales lucruri care sunt scumpe de făcut, cum ar fi plasele de prindere, care prind resursele când treci pe deasupra lor, cum ar veni cu barca, în loc să iasă pe partea cealaltă, se prind în plase. Plasele alea le faci destul de greu pentru că trebuie foarte multă funie, asta înseamnă de două ori mai multe frunze de palmier decât îți cere frunghie. Pentru că o frunghie se face cu două frunze de palmier în jocul acesta. Bun, și atunci ai o problemă când vine rechinul și îți rupe o plasă de aia de prindere, ai o problemă mare. Iar am ieșit la vânat de resurse. Căutăm plastic. Dar telefonul meu fix acum are o problemă să tot sune. O să-l dăm pe mut. Pe vibrații, ca să nu ne mai deranjeze. Gata. Între timp am ajuns și la butoi. E, asta spuneam, descoperim lucruri noi. Am descoperit o schiță pentru o antenă radio. Aici mai avem și un blueprint, o schiță pentru un receiver. Cu receiverul și cu antena o să începem să descoperim locații noi. Pentru că la momentul la care noi o să trebuiască să facem și un research table. Research table-ul ce înseamnă? Mergem acolo și facem research, o să punem toate materialele de construit, care să le spunem așa, de care dispunem, le punem să facem research și o să tot ne apară acolo lucruri noi pe care le învățăm să le construim, să le facem. Și atunci o să putem învăța și lucrurile care ne apar în blueprint și o să descoperim materiale noi pe parcurs. E, anumite materiale, de exemplu cum ar fi pământ, pământul nu o să-l găsim pe insulele astea mici. Pământul se găsește pe insule mai măricele. Ca să găsim insulele alea mai mari, o să trebuiască să construim blueprinturile, de fapt device-urile care sunt în blueprinturi, în schițe, și apoi să mergem către insule mai mari și să descoperim lucruri mai interesante. Dar până acolo o să avem foarte mult de lucru la plută și la adunat multe, multe materiale în care o să le depozităm în cutii de depozitare. Pentru că o să învățăm să facem și niște cutii de depozitare mai mari.
O să-l mângâi. Nu poți. Dar o să-l mângâi cu sulița, mai încolo. Da, am văzut un raft în derivă. Rafturile în derivă au niște cutii de plastic, care teoretic ele sunt un fel de loot chesturi, în care găsim diverse materiale. Unele cutii au și nu neapărat materialul crud, cum ar fi o bară de metal sau din care se creează balama, șurub cu piuliță și chestii de genul. Și o să găsim chiar și șurubul cu piulița sau balamaua sau... Asta n-a avut, a avut doar scândură și o frânghie. Dar, după cum spuneam, am găsit frânghie. Frânghia care normal o facem din frunze de palmier. Da, și dacă găsim balamaua, șurubul cu piulița, putem să facem research la masă. Putem să cercetăm și să descoperim, să facem alte lucruri fără să mai fim nevoiți să luăm metalul, să facem topitoria, să topim metalul ca să-l transformăm în lingou de metal. Iar mergem pe insulă. De fapt, am traversat insula ca să ajungem pe partea cealaltă, să mai adunăm niște materiale. După cum spuneam, avem de construit. Și am zis înainte să plecăm din nou la plimbare, să încercăm să facem cât de cât un minim necesar. Pentru că setea și foamea, după cum vedeți, nu ne așteaptă. Se instalează. Încet, încet. Încă e ok, dar... Te ia valul când construiești ceva sau cauți materiale pentru ceva și te trezești că te rupe foamea și n-ai nimic pregătit. Înapoi la plută. Bun, am ajuns înapoi la plută. Acum să vedem dacă avem destule materiale. Am adunat destul plastic. Să putem să facem o cană cu care să adunăm apa ca să o punem în purificator. Iarăși, problema mea cu ordonatul lor. Da, cana pe 2, ciocanul pe 3 și undița pe 4. O să trebuiască să și pescuim, pentru că butoaiele nu întotdeauna ne dau cartofi. Sau legume, că mai sunt și alte lucruri care le găsim în butoaie. Mai pune și tu o placă de lemn acolo pe grătar. N-are cum că... Jocul e deja jucat. Acum facem pe pescarul amator. Măcar în jocul ăsta nu trebuie să faci atâtea multe lucruri. În jocul ăsta e mai simplu. Pentru mine, în viața reală, cred că e imposibil să pescuiesc. Mi se pare foarte ciudat sportul ăsta. Dar așa îmi place. Dacă trebuie doar să ții click lung și să dai drumul la undiță și după aia când e gata să zică click și gata ai peștele, pentru mine e perfect. Bineînțeles că trebuie să-l și gătim. Dacă îl mâncăm crud, nu ne dă atât de mulți nutrienți decât dacă este gătit. Ce naiba am cu numai grău de la grătar, cred. Mă uit la grătarul ăla acolo non-stop și visez numai grătare. Mai aruncă o dată undița. E,
și așteptăm acum ce o să facem. Hop! A prins ceva. Dar n-am fost pe fază să văd ce. Probabil tot pomfret. Pamflet. Tilapia. Mamă, au și ăștia niște denumiri de pești. Mănâncă. Am pescuit și o brățușcă de aia mecanică, care nu știu ce e. Dar destul de rar se întâmplă să pescuiești prostii de pe fundul mării. L-am mâncat până la urmă. Normal că o să trebuiască să mai vedem cu resursele ce facem. Că uite, acum scândurile se consumă și pe gătit și pe apă, pentru filtrarea apei. E destul de complex jocul. Research table, exact ce spuneam. O masă pentru cercetare. Ca să putem cerceta materialele și să ne dea noi blueprint-uri sau schițe. De acum cercetăm cam ce avem noi pe inventar. Partea proastă e când ai un singur lucru din ceva, e că îți dispare, pentru că la cercetare îți ia un item. Îl pierzi ca să poți să-l cercetezi. Cu cuibul de păsări aduni pene. Eu m-aș fi gândit că ouă, dar nu, pene aduni. Se așează păsările și după ce pleacă rămân pene. Aici am crezut că o putem plasa undeva schița respectivă, dar nu. Pus apă, am băut și am pus apă la filtrat în continuare. Întotdeauna să lăsați apă la filtrat și, dacă se poate, ceva pe grătar. Întotdeauna e bine să le ai gata gătite decât să aștepți să se gătească. Mai ales dacă uiți de faptul că trebuie să mai și mănânci ceva sau să bei și ești chiar la dungă când începe să aibă amețel și viziuni. Atunci vii, ai luat frumos de pe grătar, pac, ai pus la ghiozdănel, ai luat cănuța, ai luat apă, pac, pe gât, pac, mai pui apă la filtrat și tot așa, ca să crești bara de sete și de foame. Să ai mai mult timp la dispoziție să faci și alte chestii. Da, am constatat că totuși patul nu prea e o idee foarte bună, pentru că, într-adevăr, scapi de noapte, dar noaptea trece destul de repede și tu când te trezești, ți-e foame, ți-e sete și în perioada în care ai dormit și le-ai consumat, nu
ai făcut nimic. N-ai colectat nimic, n-ai vânat nimic, n-ai pescuit nimic. Așa că, cel puțin pentru început, e o idee bună să eviți treaba asta cu patul. Ce-i drept, noaptea trece repede, dar și ziua trece destul de repede. Amândouă trec la fel de repede. Plictisitor cu pescuitul ăsta. Plictisitor, dar necesar. Acum sunt ceva valuri, să vedeți când sunt valuri de alea mai măricele. Să lăsăm plasticul să treacă pe lângă noi. Plasticul e material important în construcția de bărcuță, de pluta noastră, cea de toate zilele. Că sincer să fiu, m-a prins jocul ăsta, sta și noaptea să-l joc. Nu știu de ce m-a prins, dar m-a prins. De picior, de mână, de nu știu de ce m-a prins. Acum suntem iar pe super speed. Că Tarzan în noată, adică nu mai ține cont că e barca în spate, că... Tarzan e în stare să și piardă pluta. Dar și câte resurse adună Tarzan? Tarzanel, mai du-te și la barcă. Stai că a văzut ceva Tarzanel. Hai că ai adunat. Ai adunat ceva. Deci chiar și pe viteza de două ori, tot e un pic plictisitor. Adunatul ăsta de resurse. Și când le vezi că trec pe lângă tine, te oftici. Perfect, acum putem să ghidăm pluta. I-am pus o velă cu ghidon de bicicletă. Frunza, prinde frunza. Ia să vedem ce mai putem construi. Nu facem research la un cui? Facem! Ia uite câte am învățat să facem. Inclusiv plasa de prins. Ne-am cam pierdut un pic. Ne uităm în jur ce să facem, să luăm resurse sau... Așa, butoiul cum deja
Am ajuns să am un fix cu butoaiele. Am o obsesie la butoaie deja. Văd butoi, mă duc după el. Butoi, plastic. Plânghie, să vezi mai încolo ce o să avem nevoie de el. Uite, două butoaie. Păi cum, mă? De ce două butoaie? Bine, din punctul meu de vedere ar putea fi și mai multe, că... Nu m-ar deranja, dar... Na. Da, am apăsat tot eu în loc să apăs râul ca să rotesc. Fâsla. Vâsla. M-am prostit la cap, vela. În orice caz, pluta din zare, o să ajungem la ea cel mai probabil în episodul următor. Și o să mai discutăm și despre alte lucruri în episodul următor. Salutare, see you next time!